cheesecake ars, burnt cheesecake, deliciul suprem. N-am mai mâncat de mult așa ceva. Dacă respecti ezita și nu ți se trimit ingredientele la tine în bucătărie, mai rar așa ceva. Băi, dacă nu-ți place, nu mănânci. Nu mănânci atât. Și tot atâta fudulie pe tine. Lasă-mă să mai fac și eu și îmi place și mie. Nu totdeauna numai tu primezi. Vezi treaba ta. Of, Costică, ăsta nu mă lasă. Mă termină, mă mănâncă cu zălești. Dacă nu-i place, nu vrea să fac. Ei bine, dar eu fac. Pentru că știu că e bună. Chiar dacă e arsă. Că vorba aia îi spune cheesecake ars. Burnt cheesecake. Din regiunea bască a Spaniei. Un cheesecake San Sebastian, creat de San Sebastian. Dragi pofticioși, în cele ce urmează, am să încerc și eu cu ingredientele locale de aici, de prin zona Ieșilor, am să încerc să fac și eu un cheesecake ars. Dă și vezi aici și numai brânză. Dar toate tipurile de brânză care odinioară nu-ți făceau așa. Ei bine, o versiune mai modernă, mai updatată. Dragilor, stați fără grijă. Toate ingredientele astea le găsiți fără nicio problemă de cumpărat, că și eu le-am cumpărat. Și o să vă plac, mai ales acum când se apropie sărbătorile pascale, cred că ai să găsești oportun de a face în loc de pască așa ceva. Bun, fă și pasca, că e tradițională, dar poți să faci așa ceva, o lecuțică într-o parte, în cuptor acolo, îi găsești o leac de loc. Ingredientele cele mai aici le găsești acolo jos în descriere, ca de obicei. Dacă nu, te invit pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi ingredientele cu mod de preparare, cu tot ce trebuie să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că hai la treabă să-ți arăt cât de simplu se face acest cheesecake ars. San Sebastian, din regiunea bască a Spaniei. Ei bine, legenda spune așa: toate ingredientele să fie la temperatura camerei. Da, ați auzit bine, pentru că mizăm pe finețea acestei prăjiturici, acestui cheesecake. Dacă folosim ingredientele scoase din frigider, ei bine, diferența de temperatură dă diferență de coacere și s-ar putea să nu obții acea finețe de care ai nevoie. Drept urmare, toate ingredientele la temperatura camerei. Un alt aspect de care trebuie să mai ții cont, trebuie să ții cont de faptul că nu trebuie să înglobezi deloc aer în structura acestui cheesecake. Să nu-ți iasă, vezi, Doamne, prea umflat, prea găurit sau mai știu eu cum. Nu prea ar avea de ce, nu prea ar avea cum, dar suflăm și neaurt, cum zice vorba românului. Așa că aici am 900 de grame de cremă de brânză. Da, folosește de care vrei tu. Pui aici, și pentru că e vorba de brânză, tot acum am să pun și o cremă mascarpone. Asta ce face? Vine cu plus de grăsime, vine cu finețe, vine cu gustul acela untos, nemaipomenit. Până la urmă și mascarpone e o cremă de brânză, dacă vrei să-i spui așa. Doar că e ceva mai grasă și mai grasă. Pui aici 250 de grame de cremă mascarpone. Așa cum am spus, nu înglobăm aer. Ca să nu înglobăm aer, folosim mixerul vertical. Dacă folosești mixerul cu palete, înglobezi aer, ceea ce nu-i bine. Dacă folosești planetarul, s-ar putea să mă înjur că se înfundă prea des paletele. Așa că ce-am găsit la îndemână decât mixerul vertical. Își face treaba bine și el. Hai să-i pun și zahărul, că oricum trebuie să-l topesc. 300 de grame de zahăr. Băi, frățioare, ce am făcut aici? O să sară toți pe mine. Băi, cum faci, băi, plășinta asta? E simplu. Nici nu trebuie să-ți bați capul prea mult, că îți faci foarte ușor. Așa că, ia uite. Și faci tot așa până când stopești zahărul. Hai, ne auzim o leac mai acuș. E vorba de fineții. Stopești zahărul și să leagă mai ghine grăsimea de la brânzile astea și le-am pus aici. Ai ajuns în etapa asta? Ei bine, treci la etapa următoare. Care e așa? Din cele 6 ouăță, da, dacă ar fi fost mari, aș fi pus 5, dar pun 6 că au fost o leacă mai mici. Vorba aia, suntem la început de an și găinile sunt cam strânse de buși. Nu pot să zic. Hai, iau și pun câte un ou și îl încorporez pe tot. După ce l-am încorporat, trec la următorul și tot așa până când termin cele 6 ouă. Pun primul, ăsta-i, și dau bataie. Te-ai asigurat că l-ai incorporat ghine, treci la următorul, mai pui unul și iar îi dai bataie. Faci așa până când îți gata oul. După câteva clipi mai încolo. Ai ajuns până aici? Te felicit! Pune o fiolă de esență de vanilie. Dacă vrei poți să pui extract de vanilie. Eu am fiolă de vanilie. Dacă nu, poți să pui zahăr vanilat. Vreo 3-4 pliculeți. Și tot acum am să pun, sper eu să încapă și 500 de ml de frișcă lichidă, 36% grăsime. De fapt, nu e frișcă lichidă, e smântână lichidă, 36% grăsime. O găsiți de cumpărat la magazinul cu L mare. O pun și eu aici și o încorporez.
acum voi pune și partea uscată la rețeta asta de cheesecake ars, scrum. Sper să nu fac scrum. Că vorba aia, am pus niște ingrediente și ar fi păcat să le pierd așa. 50 de grame de amidon de porumb. Îl pui frumos, uite așa, în ploaie și îl încorporez, că n-ai ce face. Nu vrei să pui amidon de porumb? Nu pui amidon de porumb. Poți să pui făină. Singura diferență e că amidonul de porumb asigură finețea la preparat, iar cantitatea aceasta de amidon ce am pus o înlocuiește undeva la vreo 200 de grame de făină. Drept urmare, eu prefer să pun amidon de porumb. Așa că hai să-l încorporez. Câteva momente mai încolo. Gata, l-am amestecat. E fin, fin, fin. Am dat drumul și la cuptor la 245 de grade, că trebuie să l-ai pregătit. Pun ca o lingură de ulei sau mai puțin, o linguriță de ulei în această tavă. Tava e de 28 de cm, înaltă de 10 cm. În tavă am mai pus și o hârtie de copt. Am tăiat-o așa la rotund ca să n-am probleme. Și iau frumos și întind cu ulei peste tot. Și pe hârtia de copt, dar și pe pereții tăvii. Uite așa. Ținta noastră de altfel este să obținem o prăjiturică, un cheesecake nemaipomenit, care să fie așa brun. O să vedeți când îl scot din tavă. Sper să fie așa cum mi-l doresc. Drept urmare, iau cu grijă acest bol plin ochi și am să pun compoziția în tavă. Dragilor, ce rămâne de făcut decât să bateți așa puțin de masă, să scoateți excesul de aer din compoziție și să se mai spargă bulele de la suprafață. Și așa cum am spus, toată șmecheria asta merge la cuptor pentru vreo 40-50 de minute, la 245 de grade, căldură de jos și de sus. Nu vă speriați dacă se arde la suprafață. Ăsta e și scopul acestui cheesecake, să fie ars, dar ca să aibă gustul acela specific. Drept urmare, stai fără griji, dar cu băgare de seamă să nu care cumva să o transformi în altceva. Ea trebuie să se facă exact cum trebuie să se facă. Îți arăt imediat cum trebuie să arate. Hai, am plecat cu ea la cuptor și ne auzim curând. Dragii mei pofticioși, iată-o. Așa arată după nici mai mult, nici mai puțin de 45 de minute. Am întins coarda, cum s-ar spune. Vedeți arsura asta? Ei bine, așa trebuie procedat. Pentru că vorba aia e cheesecake ars, burnt cheesecake în engleză. În spaniolă i-aș spune cheesecake San Sebastian. Că așa am găsit-o. Dragilor, ia uite, îi faci așa și umblă vorba că e moale pe interior. Ei bine, așa trebuie să fie. Moale, lichidă la interior. Dar ce rămâne de făcut decât să o las să se răcorească. Exact ce ne place nouă cel mai mult. Am să o las vreo 2 ceasuri să ajung la temperatura camerei, după care o strecor la frigider încă vreo 2-3 ceasuri. Și abia după aia o putem servi. Să fie ceea ce trebuie. Așa că în cele ce urmează, răbdare. Că și eu am. N-am încotro. Ne auzim peste o eternitate. După o eternitate. Dragii mei, iată cheesecake-ul ars. Da, arată senzațional. Te uiți la el și spui că parcă ar fi orice altceva mai puțin cheesecake. E ars, da, așa îi spune. Însă, hai să vedem interiorul. Acolo trebuie să fim uimiți. Așa că, în cele ce urmează, am să tai și eu o felie generoasă sau potrivită pentru farfuriuța asta. Hai să vedem. Mamă! Mamă! Dar e de o finețe rară. E senzațional până acum. Îmi place ce am simțit. Ia să vedem așa. Fii atent cum merge. Fain, să-mi aduc repede spatula. Și da, dragilor, hai să scot și eu afară feliuța asta. Și 3, 2, 1 și... Wow! Wow! Ia privește tu aici ce șmecherie e. Chiar arată fain, chiar arată fain. Hai să vedem dacă e ce trebuie sau nu. Că vorba aia, sunt curios și eu de ce a ieșit aici, din minunatul nostru cheesecake. Dragilor, e ce trebuie, zic eu. E ce trebuie. Ce mai am de zis? Fotografia de final și hai cu degustatul, Costică, că nu mai pot de poftă. Ia fi tu atent aici, ce minunăție de cheesecake ars. Fii atent, fac și eu mișcarea pe care o face toată lumea ce a făcut desertul acesta. Să văd și eu dacă într-adevăr cremozitatea acestei prăjiturici e așa cum se spune. Iei lingurița, una bucată linguriță, ciocolată nu mai pun că am pus 350 de grame de zahăr în cheesecake-ul ăsta. Ea ajunge cu dulcele. Ca să pun ciocolata mărui, parcă n-ar strica feng shui-ul. În schimb am pus câțiva
fulgi de sare Maldon. Îi dau un contrast nemaipomenit, o aromă, senzație și se accentuează absolut toate la cheesecake-ul ăsta ars. Nu te uita că e ars, că e deliciul suprem. Așa că fii atent mișcare. Oh. Și invers. Da. Ia uitați voi aici ce fain arată. Wow! Wow, wow, wow! Doamne, ce cremoasă e! Uite și tu câtă finețe are. Mai dau o dată în jos. N-am mai mâncat de mult așa ceva. De fapt, n-am mâncat niciodată așa ceva. E senzațional de gustoasă. Dragii mei pofticioși, incredibil de gustos, incredibil de bun. Sunt deja la a doua felie. Am mai tras o dublă numai ca să mai mănânc o felie. Ce să vă mai spun? Dragilor, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată. Că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai mult decât atât că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta e trecută pas cu pas, cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare când ne vom revedea cu o nouă rețetă super, super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri mereu povestios cu gândul la bunătatea asta de cheesecake ars. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat. Să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Ia uite. Uite o leacă aici. Uite un pic. Uite, mai rar așa ceva. Mamă, ce bună e.